Bine ai venit! Acest video îți oferă ghidul complet pentru utilizarea aparatului PTB de la Woodpecker, astfel încât să ai toate informațiile esențiale la îndemână. Vei găsi tot ce ai nevoie într-un singur loc, de la prezentarea fiecărui accesoriu din cutie și montarea aparatului, până la familiarizarea cu funcțiile disponibile. Începem cu unboxing-ul aparatului PTB Woodpecker. În cutie găsim două manuale de utilizare, unul în limba română și unul în limba engleză, două furtunuri pentru aer, unul transparent și unul armat cu material textil pentru rezistență. Ele au același rol, deci decizia este a voastră pe care îl utilizați. Un set complet de o-ringuri și garnituri, tuburi pentru interiorul aparatului, două becuri LED rezervă pentru piesa piezo, un încărcător pentru pedala wireless, două chei dinamometrice pentru ansele endo, conectori metalici, 3 cutii pentru sterilizare, două pentru ansele piezo și una pentru instrumentele de curățare ale pieselor de airflow. Două piese piezo, o piesă de airflow pentru zona supragingivală și o piesă de airflow pentru zona subgingivală. 10 vârfuri de unică folosință utilizate la piesa subgingivală. 14 anse pentru piesa piezo. O pedală cu fir. O pedală wireless. Două chei dinamometrice albastre pentru piesele de mână piezo. Două rezervoare pentru apă, unul de 600 ml și unul de 1400 ml, două rezervoare pentru pulbere, supragingival și subgingival, două cutii cu pulbere, Gentle, glicerină cu granulație 65 de microni și Fast, bicarbonat de sodiu cu granulație 65 de microni, suport de picior pentru pedala wireless, un cablu pentru încărcare și unitatea principală. După unboxing, trecem la montaj. Conectăm rezervorul de apă în suportul dedicat. Vom monta rezervorul de 600 ml. Mai departe, conectăm rezervorul cu bicarbonat de sodiu. Atașăm piesa de mână ultrasonică și fixăm ansa cu cheia dinamometrică până se aude un click. Acum vom monta piesa de mână pentru airflow subgingival. Acum vom monta piesa pentru airflow supragingival. Pentru curățarea acestor piese vom utiliza instrumentele primite în pachet. Mai întâi partea conectată la aparat, vom folosi instrumentul mai lung, mișcări de rotație și retragere. Apoi pentru piesa de mână vom folosi instrumentul mai scurt, dar și instrumentul mai lung pe partea aceasta. Acum vom monta suportul de picior pentru pedala wireless. Acum că am montat suportul de picior pe pedala wireless, vă voi arăta cum conectăm pedala cu fir la unitatea principală. Și pedala wireless trebuie încărcată, vă voi arăta acum cum facem asta. La final vom conecta unitatea principală la priză. În spatele aparatului observăm că avem un conector mai mic pentru apă, un conector mai mare pentru aer și un robinet care controlează nivelul de apă de la aparat. Acum că am terminat montajul, să vedem setările inițiale. Ecranul aparatului oferă o interfață intuitivă. Principalele moduri disponibile sunt Scaling, unde avem funcția pentru detartraj supragingival și funcția pentru detartraj subgingival. La ambele funcții observăm că putem seta atât cantitatea de apă, de la 0 la 12 unități, cât și puterea, de la 0 la 12 unități. Tot în modul Scaling avem și funcția Endo. Aceasta este utilizată pentru activarea soluțiilor în tratamentele endodontice. Și aici observăm că putem modifica nivelul de apă, dar și puterea. Ultima funcție este funcția de purjare, adică de curățare a tuburilor. Al doilea mod este modul de airflow, care se activează atunci când ridicăm piesa de mână dedicată. Și aici avem 3 funcții. Funcția pentru detartraj supragingival ne permite să modificăm nivelul de apă, puterea, dar și temperatura.
funcția pentru detartraj subgingival. De asemenea, ne permite modificarea nivelului de apă, a puterii și a temperaturii. Bineînțeles, și aici avem modul de purjare, adică autocurățare a aparatului. În meniul de setări putem selecta limba, putem modifica sursa de apă, fie din recipient, fie de la rețea, sau putem conecta pedala wireless la unitatea centrală. Haideți să vedem cum facem acest lucru. Pentru conectarea pedalei wireless la unitatea principală, trebuie să apăsăm pe butonul de aici, Matching Foot Switch, și să apăsăm o singură dată pe pedală. Să vedem ce funcții are pedala. Butonul din partea stângă permite acționarea pieselor de mână fără utilizarea apei. Butonul din mijloc, cel portocaliu, permite creșterea cu 3 nivele de putere. Iar butonul din dreapta, cel albastru, permite utilizarea apei la piesă fără activarea acesteia. Pedala îți permite să setezi aparatul PTB fără să întrerupi procedura. Aparatul de profilaxie PTB Woodpecker este acum montat, configurat și pregătit pentru utilizare clinică. Sperăm că acest ghid ți-a fost util. Poți relua oricând secțiunile video exact la pasul care te interesează. Succes în utilizarea PTB Woodpecker în practica ta de zi cu zi. Pe curând!